Robert Niță, invitat în studio, într-o prezentare nouă. Bună dimineața, Robert, ce faci? Te salut, cancanistule! Dar ce-i cu șapca asta? AJ, de unde vine AJ? Antrenor județ! Ce faci, măi, cancanistule? Nu ne mai ocupăm de fotbal, nu vorbim de trase. Apropo, te servesc cu ceva, prietene? Ai adus și o carafă în dimineața asta? Da, pentru eu ce? așa, la dop nu-mi place pentru că, știi, Cum dopul adică la dop? La nu, dop, la adică sticlă, la sticlă. Ok. Eu miros dopul și sunt puțin sensibil. Așa. Și nu, dopul ăla poate conține anumite substanțe și pot apărea deranjamente. Ok, dar am văzut o poză cu el și cu carafa pe masă în timpul meciului? La cine vă referiți? La cel pe care îl impersonezi tu în dimineața asta? Nu, ăsta este stilul meu, am vrut să mă reinventez. Da, dar vezi că el are totuși o șapcă cu un Nu am găsit blazon cu ca coroană. Ilie Dumitrescu, ai Nu am văzut? găsit Are, cu coroană, cum are îmi cer Ilie Dumitrescu scuze. în piept, are el în șapcă, ai văzut? Nu am găsit. Eu am venit pregătit, dacă te interesează ceva, am venit că Moș Nicolae, Nu cred așa știi? ceva, ce Da, Dumnezeu ai este acolo? ce se poartă acum, este pe fancy, trendy fancy. Păi stai, mă, că astea-s de damă. Da, dar nu mai merge la bărbați. E luna cadourilor pentru femei, Moș Nicolae, Moș Crăciun, adică e pe fancy. Deci n-ai terminat. Războiul cu el Nu, dar nu războiul sunt tău într-un cu război, Ionuț încerc și eu Ionuț să... Chirilă na, nu s-a terminat. E Când luna... vă împăcați? Când o să vă Poftim? împăcați? Cu prima ocazie. Când ne vom întâlni.